Trebuie să încep prin a vă spune că am emoții, pentru că sunt 25 de ani de când fac această poveste, cursurile de teatru la Centrul pentru Cultură și Arte Carmen Seculare. Și am zis să nu mă emoționez. Ei, firesc. Mi se întâmplă să plâng în spectacole, dar în afară nu. Dar e un lucru normal și mi-l asum. Și vă rog să dați și dumneavoastră frâul liber unor astfel de momente, căci sunt normale. De ce? Pentru că e posibil ca din toamnă să mă opresc. Și cred că și de aici vin emoțiile. Pentru că te gândești că ai în spate generații de generații, mici, mari, care acum sunt ei pe picioarele lor, cu care, culmea, am 3 foste eleve cu care joc pe scena Teatrului Tineretului și e cumva așa, parcă îți vezi viața din spate înainte și cumva de ce e emoția asta, ușor de nestăpânit, dar o reglăm. Și pentru că sunt acești 25 de ani, mi-am propus ca anul acesta să fiu mai din umbră. Lucrul ăsta l-am făcut de câțiva ani încoace, dar anul acesta mi-am propus să 25 de ani înseamnă dăruire, înseamnă pasiune și dacă e lucrul ăsta, mi-am propus să fiu mai generoasă de atât și să las liber cu totul creația să se dezvolte, să se arate. De aceea, în seara asta, nu veți vedea un spectacol regizat, nici măcar scris de mine sau de cineva cunoscut, ci el s-a născut din mintea, sufletul, cunoștințele, creativitatea celor pe care îi veți vedea pe scenă. Ce înseamnă asta? La cursuri am lucrat împreună, am discutat împreună, fiecare cu propuneri, și eu și ei, până s-a născut acest text. Fiecare a venit cu propuneri pe care le-am acceptat, pe care le-am schițat, le-am tăiat, le-am nu știu ce, astfel încât să vină bine fiecăruia dintre ei. Pentru că e și un singur băiat, de aia a încercat să mă corectez. Și mai mult de atât, de la text, muzică, am lăsat ca regia să fie făcută de una dintre elevele cu care fac de la clasa a 3-a, a 2-a, nu mai știu. În orice caz are 10 ani de când e la cursul de teatru. Și am zis că e momentul, mai ales pentru faptul că vrea să dea la regie, să-i dau o mână liberă, să zboare, să creeze, chiar dacă eu am mai fost pe aici, pe acolo, să îndrept, să tai sau să pun și așa mai departe. Numele este Catrinel Șuba. Sunt foarte mândră de ea. Aplauze! E al doilea spectacol pe care îl regizează. Și am zis să merg cu generozitatea mai departe, nu numai că a gândit împreună cu colegii textul, dar am lăsat și colegii pe mâna ei. Ceea ce mi se pare formidabil, pentru că în felul ăsta responsabilizez persoana, cum e cazul ei, și pe ceilalți se creează o altfel de comuniune între ei și creația devine liberă, autentică, ceea ce o să vedem în continuare. Evident că eu am văzut spectacolul de câteva ori după ce s-a ridicat, dar în seara asta sunt cumva spectator ca și dumneavoastră, pentru că întregul n-am vrut să-l văd. Am vrut să fiu și eu surprins, așa ca dumneavoastră. Și generozitatea mea merge mai departe în ce privește pe Catrinel, că despre aia e vorba acum, apropo de regie. Deci textul este colectiv, regia este a lui Catrinel și a mea și eu asistent pe aici, pe acolo, că așa e bine să facem. În orice caz, acum suntem aici, datorită Centrului pentru Cultură și Arte Carmen Seculare, pentru că așa este tradiția de 25 de ani. Ei ne ajută ca finalul de spectacol să-l jucăm aici și apoi la zilele clasei de actorie, cum facem noi turnee sau făceam în toamnă, să mergem peste tot în țară, unde se poate, la Casa de Cultură, unde e public mai mult, să vină să vadă elevi de aceeași vârstă, cu cei de pe scenă, să vadă munca și spectacolul lor. În această seară, spectacolul se numește Concav Convex. Așa ne-am gândit noi la titlu. Sper să fie concav convex, să le aibă și așa și așa și să ne bucurăm împreună. Vizionare plăcută!
ce sens ar avea? Nu știu dacă are sens, dar te știu mai siguranță că șampuiatul. Da, asta că am mai auzit eu de astea. Păi, odată vii la mine, da? Da. Și tu găsești un șampuiat, da? Așa. Și eu uit să o descurci și atunci ce facem? Păi, de-aia avea o cheie plus. Serios? Da, am făcut-o când te-ai mutat aici. Dar cum am făcut aici? Acum 3 luni, cred? Da, așa e, ai dreptate. Dar și spune-mi, ce mai faci, cum mai ești? Vezi toate culorile, ai toți dinții în gură, ești ok? Nu-s nici bine, nu-s nici rău. În fine, nu mă prind mereu, nici nu-mi place, dar sunt ok până la urmă. Da, hai, spune și mie ce s-a întâmplat. Nu s-a întâmplat nimic, de ce să se întâmple ceva? Pentru că, în primul rând, n-ai venit să-mi aduci doar cumpărăturile. În al doilea rând, de fiecare dată când vii aici, vii cu sufletul încărcat. Și în al treilea rând, bă, viața ta este singura mea sursă de distracție, așa că... nu mă dezamăgi acum. Nu e nimic prea diferit decât orice dezamăgire pe care sunt obligată să o trăiesc. Subiectiv, intrigant. Și niciodată nu suficient. Pentru tine? Nici măcar pentru tine. Mi-am repetat aceleași greșeli. Am făcut totul ca la carte. Am făcut totul. Și totuși nu s-a schimbat nimic. Dezamăgirea se simte la fel și mă cam plictisește deja. Tu te plictisești? Mereu mă găsești aici, stând în casa asta la orice oră din zi și tu te plictisești cumva. Agata, e foarte sensibilă. Dar eu te ascultam. Cum păstrezi același trecut, dar fără ce nu-ți place? Este foarte simplu, nu? Adică îl lași acolo unde este și îl trezești doar când ți amintești. Hai că pe mine mă așteaptă o mașină, trebuie să plec. Da, și pe mine o coasă, da. Ce frumoasă este viața, nu? De ce să irosim trăind? Pentru că atunci când încerc să o trăiesc, parcă mă oprește cineva. Sau intervine atâtea lucruri și atâtea griji de care trebuie să mă ocup, pentru că altfel... Da, pentru că tu altfel nu ai de ce să îți hrănești acel ego mare al tău, da? Și mereu vei veni aici să-mi spui aceeași chestie mereu. În fine. Dă și tu masca jos, pentru că... Da, ok, ai greșit mult, da, foarte mult, dar încă nu suficient, așa că ești de acasă. M-a săturat să fiu oaia neagră. Mereu apare cineva în viața mea, mă înțeleg bine cu persoana respectivă, mă atașez. Și pun, fac un rahat, ceva se întâmplă și totul s-a dus. Totuși, nu mă așteptam ca lumea de zilele noastre să fie atât de sensibilă. Da, cum spui tu. Pentru că tu mereu faci acel rahat, nu pentru că tu mereu te simți vinovată de ceva, pentru că tu mereu ești cea mai importantă și tu mereu vei veni după aia aici, la mine să-mi spui mereu și mereu aceeași chestie, nu? Dar singurul lucru care pe mine mă inhibă foarte tare față de tine este faptul că tu niciodată n-ai să înțelegi un lucru atât de simplu de acesta fiind, așa că oamenii o să-ți întoarcă ție spatele și tu trebuie să întorci spatele lor. Și nici nu mă pot opri. Pentru că mi-este confortabil. Sau poate pentru că am nevoie de ajutor. Sau ce, mă judești și tu acum? Ești fix ca ei, nu? Din moment ce ai vin în pahar, eu zic să-ți măsori cuvintele mai bine, da? Cum adică sunt ca ei? Eu nu știu cum sunt ceilalți, ca să mă poți compara cu ei. M-am cam săturat. Da, eu zic să vin, calmă deja. Da, hai că știu că și ție-ți place să mă asculți. Uite, acum poate nu mai vreau să ascult. Poate m-am săturat să fiu mereu aici alături de tine. Cum adică? Adică așa. Nu fi prostuță, dacă nu mai să-ți iei pastilele. Eu mi-am luat pastilele mele alea bune, da? Nu alea pe care mi le dai tu acum cu ea de bani. Iartă-mă, potată, hai, ajută-mă, fii aici pentru mine, n-am pe nimeni altcineva, da? Da. Hai că știm că amândouă că
am greșit mult, știu cât de mult sufer din cauza asta, dar te rog, măcar cu tine nu aveam sentimentul ăsta. Da, mama, doamne. Nu mai faci din astea, că m-ai speriat, serios acum. Nu i-am amuzat, nu te mai râde. Ai, mă, ce te-ai supărat? Deja pune mă să pe departe. Nu e amuzant, serios acum. Îți stat inima în loc. Foarte amuzant, nu? Știi ce este și mai amuzant? Mi-am amintit o poveste. Era o dată de mâncare, da? O fată care era așa mai bolnavă, era și puțin contagioasă, era oricum destul de rău. Dar știi de ce era așa bolnavă? Pentru că ea oarecum i-a ajutat pe toți în jurul lui, pe toată lumea. Și bă, chestia asta la un moment dat a început să se genereze și bunătatea ei s-a transformat în răutate și atunci oamenii au început să judece și... Și o secat-o de putere până când a rămas călătorița de a supraviețui. Să mai povestit o dată asta? Nu continuă. Așa. Și ce să facă ea ca să poată să scape odată, nu? Mi-a zis că gata. Nu vreau să mă aud de mine și de nimic, și nimeni să nu mă judece absolut niciodată și nimeni să nu-și mai asume credite pentru tot ce făcea ea, pentru că mereu oamenii puteau să o bage sub preș tot timpul. Și a zis că gata, o plecat și nimeni nu știut de ea, și nimeni nu știut unde s-o duc și a fost în sfârșit fericită. Morala poveștii? Care e morala poveștii? Morala poveștii că îmi bag eu picioarele mea de inflație dacă dau cititorii pe bucare cașcaval. N-am bani pentru să-mi te ține, dar n-am bani pentru tine. Da, hai că eu trebuie să plec, da? Da. Tu te duci la oamenii de la care știi, adică ei te-au făcut să vii aici, așa cum te duci la ei. Trebuie să mă duc să mă facă să râd chiar dacă ei râd de mine. Iartă-mă, da. Să nu te duci cu mâna mare. Din partea mea, ei nu mă știu pe mine. Da? Hai că... Păi, n-am făcut acum, știi, că cam asta e. Nu mă zic eu și probabil n-ai făcut de scuz. Bine, hai că plec. Ai grijă de tine. Te iubesc, să știi. Să fii cu minte, da? Și eu vreau să cred că te iubesc. Oare ce ne merge de lume? Mai dă o dată! Dă-i și cu poșeta! Da, vezi că săptămâna trecută l-am văzut o blondă pe aici, zic eu. Topitor și dragule care ești. Și totuși chiar pot să spun absolut tot ce vreau, pentru că doar nu mă auzi și nu pot să spui înapoi. Interesantă abordare, dar nu este pentru toată lumea. Ca în acel show. Sau poate că da. În fine, oricum viața trebuie trăită. Trebuie să ți-o iei în bot, ca apoi să cazi, iar apoi să te ridici și eventual să o iei înainte.
Cam asta e viața. Dar apropo de viață, vreau să vă întreb de voi o chestie măruntă. Voi câte pasăre ghițeți pe oameni? Dar aveți grijă, rețete expiră de când în când și nu o să fie consecințe bune. Apropo de asta, eu, sincer, mă bucur că ultima dată când am fost la doctor mi-a spus că sunt sănătos tun. Perfect obiectiv și relaxat. Bine, nu mereu, dar ca orice om, știți cum, potrivit. Hai că deja sunt intrigat de situație. Să vedem ce e mai departe. Să-mi cer mie socoteală. De ce? Pentru că tu m-ai făcut să fiu ce sunt astăzi? Pentru că tu nu știi nimic. Probabil că știu mai multe decât mi-ai spus tu. Totuși am ajuns să te cunosc. Nimeni nu mă cunoaște pe mine, nu aparțin nimănui și nu o să am egalitate. Dar nu ți-am cerut să fiu egal, ci doar aproape. Probabil că nici nu te-am mai văzut. Poate ca pentru rațiunea decât am văzut. Ești ironică, fără rațiune nici nu ajunge aici. Taci! Vorbești mult prea tare pentru că mi-am propus să te aud. Cea mai dulce infecție, știi că nu poți să scapi de mine, a? Și acum ar trebui să dau la o parte. Și să te împing? Nu! Vrei să fiu recunoscătoare ție, dar îmi sunt doar mie. Putem să jos? Nu, tu stai jos și eu în picioare. Bine. Așa vei simți puțină superioritate. Nu să simt cum se scurge viața din tine. Poți nimic și nimic. Din tine s-a născut tot ce a fost mai rău. Putrezește pământul pe pat. Nu te mai uita la mine de parcă aș fi vinovat de ceva. Tot ce ți-ai dorit și tot ce ai vrut vreodată, eu ți-am dat. Fără să mă gândesc de două ori. Și tu doar ai luat de parcă ți se cuvenea vreun fel. Nimicul ți se potrivește mai bine. Singurul nimic de care nu mai ții ca un copil. Și te înțeleg, fiindcă am fost și eu pe acolo. Nici să vreau să scap și nu pot. Pentru că nu vrei. Pentru că ți vine exact așa. Pentru că vrei să dau sens și nu-ți place sensul meu. Și asta ai știut toată viața. Fă ceva nou din nimicnicea ta de care mă simt tot trăvit. Pentru că tu de fapt mai ai vrut rău mereu. M-ai trăvit picătură cu picătură. Să te am doar pe tine? Ce face asta cuiva care ți-a dat totul? Nu are nimic. Ți-am dat doar iubirea mea pe care nu ai știut să o înțelegi și m-am obișnuit cu ideea că n-ai cum să o simți. Iubirea nu există așa cum vrei tu să o dai. Iubirea nu există așa cum înțelegi tu. Mă dau să știu iubire. Nu ce legață de a spune față că de mă urăști. Nimic nu poți să înțelegi. Ești moartă. Nu-i corect! Nu mă mai pot schimba înainte de a mă schimba de unul singur. Te-am vindecat fără voință. Du-te dracului cu tot ce ai adus vreodată în viața mea! Ești un nimic și nu o să-mi lipsești niciodată! Ești o boală contagioasă! Azi! Cum dorești. Mai are rost să fie frică? Frică? N-are de ce să-ți fie ție frică aici. De tine și numai de tine. Mai are rost să fie frică? Frică de mine? Nu cred că vreau să înțeleg. Frică că eu mereu să-mi dau sufletul și va ajunge pe podea. Frică că oricât aș încerca să te fac să mă vezi, tu ai ochii doar în trecut. Ce este frică? Ce este frică să ai un scop? Mi-este frică să mă mai doar odată, cum mă dor de cele mai multe ori. Nu există și acum niște mici. Mereu am fost. Și mi-e teamă că mereu voi fi. Normal că mereu vei fi și eu și tu știm asta. Mi-e să fiu nu are vreo rost. Te văd cu umbli goală pe străzi și totuși toate hainele sunt pe tine. Hai să fugim și să arăt ce n-a fost niciodată pentru tine. Mă tem că nu mai am pasile din ghițit. Sau poate chiar ai devenit imună la el.
Sau poate a venit un moment pe care aștept și nici nu știu. Momentul să ce? Să-mi putrezească și mie oasele alături celor din groapă? Să mă alături inevitabilului? Să recunoști că mai există ceva în tine ce... Am oferit totul, toată viața mea. Crezi că eu vreau să fiu așa? Crezi că mie îmi place cum sunt? Nu. Dar nu este vina mea. Asta este o boală pe care o port din naștere și pe care iubita mea mamă mi-a dăruit-o. Ce vrei să fac? Să blestem femeia care m-a adus în lumea asta? Crede-mă că vine să fac asta în fiecare zi. Și poate chiar o fac. Dar trebuie să respect principiile. Pentru că am ghinionul să fiu un om cât se poate de moral. Nu mă mai suporți? Nici eu. Îți dorești să nu mă fi născut? Și eu. Îți dorești să nu mă fi cunoscut? Speram să mor până atunci. Acestea responsabilitatea de a te vindeca dacă m-ai lăsat. Nu există leac pentru mine. Lasă-mă să înțeleg chestiile pe care nu le vezi de obicei. Acum mă faci și prost, da? Nu. Doar te las aici cu nimicea ta. Cum să vă spun eu, cam prea atmosfera e cam tensionată. Dar totuși, putem avea un moment de reculegere pentru săracul nostru Nicolas. Frumos, a expirat timpul, se mai întâmplă, dar vreau să te întreb, prieteni, nu te recunoști și tu puțin? Nu te recunoști acolo, da pe aici, ipocritule care ești. Oricum avem treburi mai importante, mai degrabă să plecăm de acum. Dar stai. Vreau să-ți atrag de pe acum atenția. Îmbracă-te frumos, mănâncă ceva. Nu uita să fii măgar și să-i spui de multe ori că o iubești și alte vrăjeli de genul. Bla, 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 bla. Ei, omule, ascultă și tu puțin din inima ta înainte să o oferi al cuiva, că nu de alta. Mai întâi doi se certau. Urât ce ai ieșit pe Bolia, foarte urât. Tu tragi cu ochiul și tot în sală rămâi, nu? Ce amintiri mai ai tu, oare? Vremea asta nu te ajută prea tare să scrii. Uite, cum fi paginile de lacrimile cerului. Și totuși nu mă pot abține să tot caut cuvinte care să-mi descrie cât de multă lumină în suflet îmi aduc. Așa că dacă ud foaia, poate dintr-un scris se transformă într-un desen mai bun decât ce pot eu spune. Wow! Ce frumos! Trăiești într-o lume ideală. Oricine ar vrea să aibă pe cineva care să vorbească așa despre el sau despre ea. Totuși, cine e? Nu este nimeni. Este tot ce am întâlnit până acum. Și îmi doresc să am cui să-i spun aceste cuvinte. Însă, eu mi-am omorât șansa de a vedea cum mi se luminează fața atunci când mă gândesc. Nu te mai chinui să cauți ce ai aruncat în abisul, dar de viațuri și prin asta jar. Gândește-te la realitate și te rog, nu spun de rău. Mulțumesc. Nu este bine aici. Și așa voiam să spor mai asta de mult. Da, dar îți plăce și cine știe cât te mai observi bine. Nu te îndrăgosti de mine acum. Nu pot și să mă dedic și să scriu despre tine, asta m-ar distruge total. Tu poți să stai aici și fără să mă dedic. Atunci pune ceva pe cameră. Trebuie să-mi cumpăr o umbrelă. Atunci ce mai fac aici? Tu mă inspiri. Pleacă și te întoarce, vină înapoi. Mă dezguști! Du-te în pui imediat în pit! Mă rog la Dumnezeu să mă ferească de cei ca tine. Prin toate rugăciunile tale, mereu aici ai ajuns. Da, se pare că nu știu să observi ce contează de fapt. Ce contează de fapt? Contează că eu te văd! Când nimeni nu se uită, contează că deși banca e udă sau aici de jumătate de oră. Contează că sunt aici. Și pentru mine contează că tu crezi că mereu voi fi. Eu ți-am dat toate motivele să pleci. Da, motivele sunt multe și nu am luat în considerare până acum. Nu știu, dragă. Poți să pleci oricând. Știi ceva? S-a schimbat vremea. Și cred că mi-e cam frică. Și
totuși ce-a mai rămas? Acum tu ai plecat și încă plouă. Nu au mai rămas pagini goale pentru tine. Am rămas doar eu cu mine. Ești frumoasă ca roa dimineții și nu mă pot uita la tine. Îmi vine să mă dau capul de toți pereții, însă știu că nu va fi bine. Însă, eu mergeam haibui pe o cărare și te-am văzut în zare. Probabil doar mi s-a părut, pentru că tu pe o bancă ai apărut. Și vreau să-ți mai spun ceva, însă mi-am uitat ideea. Ce vă uitați așa la mine? Probabil voi nu știți, dar există un secret pe care eu vreau să vi-l spun. Haideți mai aproape. Secretul este că și eu sunt om ca voi restul. Și încă un secret ar fi că nimeni nu scapă. Indiferent de situație, nimeni nu scapă. Frumoasă poveste, ce să spun? Hai că viața trebuie trăită, ce dracu! Vezi banii ăștia? Asta o să fie partea mea. Pentru că am muncit mai mult decât tine. Iar asta o să fie partea ta. Oricum cam atâta câștig o secretară de ce ar trebui să te descurci. Cum adică secretară, Lili? Noi nu suntem cele mai bune prietene, nici prietena cea mai bună? Cum adică secretară? Da, sunt cea mai bună prietena ta. Sunt sora ta, sunt verișoara ta. Ești simpatică, îmi place. Nu mă știu banii ăștia, că deja mă dor de tine. Doamna, să mă așa. O să fiu atât de Pentru toți banii din lume. Tu l-ai văzut pe ăla? Da, dar poate n-are niciun sens să te lupți acum. N-are niciun sens să mă lupt? Despre ce vorbești? Tocmai a venit să ne fure toți banii! Dar poate așa trebuia să se întâmple, Lili. Așa trebuia să se întâmple. Tu ești sănătoasă la cap? Eu am muncit 8 ani de zile. De când eram clasa 4-a pentru banii ăia. Și tu chiar ai crezut că o să conteze cât de bani tu pentru ei? Nu! E simplu, acum s-au dus. Cred că știi despre ce vorbesc. Eu am nevoie de banii aia, înțelegi? Nu ai nevoie de ei, de fapt, nu vezi? Acum că nu-i mai ai, de fapt, ești mai eliberat, de ei ți-ar da un control să te uiți și te controlau. Acum, poți face ce vrei tu. Mai liberă. Știi tu ce înseamnă să fiu eu liberă? Ce vrei să spui cu asta? Adică uită-te puțin în jurul tău. Ai observat vreodată că nu observai niciodată nimic? Din cauza că ei ți-ar da un control să te uiți. Știi ceva? Ei mereu au fost acolo pentru mine și m-au făcut să mă simt bine. Nu-i corect. Tu n-ai făcut nimic în privința asta. I-ai lăsat să-mi ia. Ce fel de om face asta? Nu da grea pe mine, știai că o să vină să ia singur și nu am avut nevoie de ajutorul meu. Cum nici tu nu mai ai nevoie de mine acum, de fapt? Paranormal că am nevoie de tine. Dar aș vrea să cred că nu. Pentru că acum tu răți mai mult ca niciodată. Știi cum se zice? Banii ochii dracului. Acum nu mă interesează, poți să mă urăști, poți să faci ce vrei tu, pentru că mi-ai dat seama că banii au fost mereu mai importanți pentru tine. Eu nu am fost niciodată. Liniște! Nu crezi că de asta avem nevoie toți? Dar eu stau aici cu tine și am ales să te scot din minciună. Minciuni? Sunt ce îmi spui tu acum. Când o să recunoști? Nu am nimic de spus, greșeala mea. De câte ori? O singură dată. Exact! O singură dată. Un singur pas greșit fac și eu și mă urăști. Ce subțire e linia, Lili. Corect. Bani, gata, nu mai spun. Dar eu am rămas aici pentru tine. De ce nu vrei să mă vezi? Tu nu înțelegi că eu pe ei vreau și nu pe tine? Am înțeles. Spune-le să se toarcă. Acum că nu mai sunt, spune dacă se vor întoarce. Spune-le să se toarcă acum. Știi ceva? Nu mă simt vinovată de nimic. Pentru că nu sunt. Vina este a ta și numai a ta. Dispar că mi-e scârbă de tine. Și când pleci, nu uita să ieși și ăsta. Doamne, nu pot să cred ce idiotă. Știam că o să te întorci. Nu-i așa că ce mi-aparține va reveni mie? Ăștia niciodată nu ți-au aparținut, dar fie cum vrei tu.
pentru toți banii din lume. Acum sunt mai sigură ca niciodată. E adevărul meu. Pentru toți banii din lume ce? S-a meritat să nu mai observ pe Coralina și să o tratez în halul ăla? Mai vorbi prostii. Merită tot ce îi se întâmplă. Da, exact. Ea este o nenorocită. Acum de când ai scăpat de o travă aia, ești o altă persoană, nu? Da. Doamne, nu-ți vine să crezi cât de recunoscătoare sunt că în sfârșit am scăpat. Mă juca pe degete cam prea cum mă juca. Și eu chiar am crezut că am prea bine. Lili, hai să spun verde în față. Ce cred eu și ce credem restul. Noi niciodată nu te vom părăsi și vom fi mereu alături de tine. Dar la un moment dat vom pleca. Și îți vom spune, nu este vina ta, dar de fapt este. Pentru că ne vom plictisi de tine. Eventual ne vom întoarce de parcă nu s-ar fi întâmplat nimic. Înțeleg. De ce faci asta? Pentru că ne iubești. Și este foarte ușor să ne folosim de asta. Da, dar iubirea mea e necondiționată. Și foarte ușor de oferit. Câteodată simt că implor ca să însemn ceva. Lili, obișnuiește-te cu ideea. Tu ești, în cel mai rău caz, una cuvântul. Așa trecătoare printre copaci. Stați că eu pot pleca oricând. La revedere! Nimeni nu este sfânt până la urmă. Cu toții trebuie să greșim sau să învățăm. Dar dacă mai și înveți și mai și greșești, ești mecher, cum s-ar spune. Măi, oameni buni, n-ar fi mai la îndemână cu toți să avem câte o balanță? Ca să cântărim prioritățile vieții. Să cântărim utilul cu plăcutul. Metaforic vorbind. Dar acum vine sfânta întrebare pe care nu știu dacă o să iei. Vi se pare normal ce se întâmplă aici? Vi se pare normal să punem atâta presiune pe umerii oamenilor? Poate că da. Sau poate că ești același ratat care n-a reușit să-și atingă scopul și vrea să-l proiecteze asupra altora. Hei! Eu să mai dau un sfat. Fii isteț, nu doar deștept. Ce dracu! Las că poate să fie
substanță care consumată în exces începe să distrugă neuronii, cum face la tine. Deci, devine nevoie de dependență când este folosit un alt sens decât cervelul care a fost creat. Adică, dependența se cunoaște în momentul în care să tratezi probleme cu alcoolul. Dar să nu te faci un alcoolic, nu? Te face cam bucuia la minte și nu vrei să vezi mai departe decât să fugi de ceea ce te mănâncă pe la urmă. Da, dar totuși, dacă o faci din pură plăcere, mă simt bine, râd în stop și, Doamne, ce-mi place berea! Da, adică tipul de alcool pe care avem poate spună multe despre noi și noi. Adică tu ai să odată să analizezi proprietățile la bere și poate să-ți facă bine? Nu, dar uite, simt uneori că există o parte din noi pe care, nu toți, dar mulți le să le evelător atunci când sunt împiși de la spate. Da. Adică dă-ne câteva guri de vin sau bere, spre exemplu, și o să vezi că nu mai sunt aceleași persoane. Deci, poate nu e în totalitate un lucru atât de rău. Dar n-am zis că erau vreun fel, dar și părți mai puțin frumoase. Totuși. Iată. Deci, dacă el poate să scoată din noi adevărata dorință afară și nu mai se determină să zică de ce să mă vină la alcool, nu? Adică... Ce faci, măi, fetiță, dă-te jos, fiți cu vremuri. Într-o secundă chiar mi-ai venit de mine și mi-ai cam speriat. De dumneavoastră? Cum adică? Nu știți voi, dar când eram de vârsta voastră, nu puteau mă urca pe mese, eu nu mă dădeam jos de pe ele. Serios? Vai, când lucram pe plajă, le făceam loc celor care se distrau așa bine ca voi. 6 mese cele mai mari ca să aibă loc și ei să danseze. E bine că era noapte, că plaja era de nudiști. Era plajă de nudiști. Mamă, tu dai seama ce era pe acolo, numai Danca Balanca! Și cred că Danca Balanca mai era și Bazookas! Dar să știți că Danca Balanca avea și bani, că Danca Balanca era mare! Mă scuzați, aveau și mărmușii! Dar totuși nu vă simțeați incomod? Dar de ce să mă simt eu incomod? Am mai văzut de asta la viața mea? Incomod se simțea băul de soțul meu, care mereu mă prindea cu scandalul. Că de ce vin așa să dimineața de la club, te întâlnești cu vreun tip și la un moment dat din celotine mi-te zice el mie să nu mai merg la muncă. Și aștept eu să adoarme în puiul mare și ies afară pe geam. Și deodată ce că am făcut cel mai mult ciubuc. Cât a făcut, doamnă? Nu-i frumos să întreb. Hai, nu! Nu-i frumos, lasă, am făcut 1000 de euro din cocktailuri. Doamna Ana, m-ați dat pe spate. Tu dai seama ce făceam eu cu 1000 de euro? Păi, doamne, dar eu cu 1000 de euro, frate, nu făceam așa, dar chefuri făceam, dar bairaurță, deci cumpăram da bere. Aoleu, eu cu 1000, mamă, ca 5 băieți. Oh, da, eu cu 1000 de euro. Da, și că pe atunci mi-a venit mie în cap să deschid Crăciunarea asta, dar știți voi, acum mai greu cu banii și cred că o să închidem. Ok. Doamna, ce-a spus? Adică să închideți. Adică să închideți Crăciunarea. Nu, nu se poate. Nu știu dacă înțelegeți, dar Crăciunarea este locul nostru. Nu se poate închide. Nu există așa ceva, nu. Dar, fetele, eu mă înțeleg, dar acum e greu cu bani, mai am un om care lucrează aici, mai cere bani pe deasupra, adică, da, greu, nu am cum. Doamna Ana, lucrăm noi. Nu te Lucrăm noi, da. Nu te privi cu posibilitatea. Știu foarte bine ce am zis. Lucrăm noi. Eu nu mă pot plăti. Bine, voi Nu nu vreau să încercăm. O lună de zile venim gratis. Și chiar mai mult. Da, și vă aducem și clientelor. 2 din 1. Păi, da, fetelor, e o idee bună, dar trebuie prima oară să mă cunosc cu soțul meu. Bine, doamna Ana, vă să știți cum puteți conta pe noi. Crăciunarea nu se închide. Chiar, Nu se poate. Tot din alcoolul este iubit să facem prin noi străini? Sau să dau fiul nostru umană? Nu o să mă gândesc de 2 ori la ceea ce am zis. Știu că este foarte corect pentru că asta am simțit. Da, dar de ce avem empatia necesară să ne oferim unei străini? Păi... Fără empatie
n-am bănut. Și-a fost bun? Poftim? Da, și cum ziceam, m-am ascuns în pufișuri, pe jos tot m-am murdărit și văd și eu, non-stop, un magazin de asta 24, mă ascund în el, am văzut o oglindă vai. Deci, dacă m-ați fi văzut, arătam de parcă am făcut pe mine, eram toată vai de capul meu. Și mă vede doamna Caselița și mă întreabă, bă, ce ești ok? Și zic că mă urmăresc, că tu ai tip ciudat. Dar bine că nu i-am zis că era polițica, că îmi zicea, hai, ghișcă frâna. Și m-am spus de ea în spate, aștept 5-20 minute și am ieșit așa calmă, zen, și am ajuns acasă și am savurat din nou. Ce romantic, ce frumos. Da, am lecțiile mele. Frumos. Eu vreau așa o vezi. Dacă eu în viața mea nu o să ajung să am o viață ca doamnei mama, eu nu mai frustrez. Nu se poate. Da, să fugi de poliție, mai? Da, îți dai seama ce mișto ar fi? Ăia, Nino, eu, fuga. Asta e melodia pe care au început să o compune cu seară, că despre cum ar fi să se unească două lupte de felice. Da, eu și acolo. Mai ții minte începutul? Știu că l-am ajutat, semănătoare. Și vrei mult? Vorbim la trecut. Păi vorbim din amintiri, nu? Păi amintiri poate fi și ce facem acum, știi? Corect. Iar de asta mă bucur de fiecare clipă din acest moment, din această zi, din această secundă. Și de aia sunt aici. Corect? Nu, de data asta tu plătești de deja, nu se face. Am plătit de Bună ziua! Bună seara! Bună să vă fie inima! Cum vreți voi, oricum timpul este doar o iluzie. Nu uitați, oameni buni! Frumos moment! Este frumos să ne bucurăm de plăcerile vieții. Nu vreau să vă stric momentul, așa că vă lăs pe voi să-l savurați. Am spus că vă lăs pe voi să-l savurați, nu? La revedere! Noapte bună! Cum vreți voi! Timpul este o iluzie! Nu uitați! Nu uitați! Voi ați văzut un update de la Spotify? Nu. Bă, nu știu, nu e piratat. Așa vreau. Dar v-ați ascultat, mă, nou album? Albumul de la cine? Nu știu, am văzut și eu că a apărut un album. Da, voi aveți tot titlul de ăsta? Da. Wow, dar ce tu nu ai? Nu. Băi, fata, cum să spui așa ceva? Cum adică nu ai telefon? Nu se poate așa ceva. Cum adică nu ai telefon? Cred că glumești, nu? Nu poți să zici chestii de genul societate, dar cine știe cine te aude? Deci sună acum la poliție, nu se poate așa Care ceva. poliție, mă, lasă Lasă-o pace, n-avem noi treabă cu ea. Lasă-o pace. Cum adică Bianca, dar tu cu cine ții? De ce să ne băgăm? Dar ce faci aici? Ce să ne băgăm? Tu îți dai seama, cum adică să ne Tu te auzi? Vă vedeți că ne scrapă! Nu! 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 Vă lăsați-mă! Am acasă! Ai, unul acasă. Se joacă maică ta Candy Crush pe mă? Nu, vezinule, vrei să te ajut să mă vrei să te joci? Vrei să-ți iau o cartelă să o sun pe mami când se face prea târziu afară? Gata! Deci sunt domnule care să trăiesc într-o societate în care trebuie să iei de la alții ca voi! Nu! Nu!
Parcă ne-am obișnuit să ne cărăm când avem noi chef. Serios acum, nu este un clasic sau ceva inventat. Este un confort toxic. Unde integritatea? În aia cu satelitul, vă zic eu. Da, sincer. Nu, mai bine, de fapt, tot să mă contrazic singură. Că așa ajunge să spunem ce gândim de fapt. Nu? Înainte trebuie să ne scuzăm, ca să nu ofensăm pe nimeni. Și după să spunem ce avem de spus, dar fără supărare. Dar iată-mă, dracu, că nimeni nu a păsat așa de sentimentele mele, cum de mi-a păsat mii de ale lor. Dar acum, pe ei. Vai, Doamne, am spus că mă pupi și pe voi? Îmi pare foarte rău. De fapt, vin spre scenă, să-mi spuneți că o sunt o nesimțită și cum nu este omenesc așa ceva. Penibil, ideal de trist. Haideți să fim fericiți și să ne pupăm în fund reciproc, pentru că așa funcționează ipocrizia. Fără de care nu mai suntem oameni, aparent. De ce să ne fie rău? Când poate să ne fie bine. Numai când este bine, nu mai mult timp, până când oamenii nu vă să mai fie falși. Și când îți e lumea mai dragă, îi se pare incorect față de ei. Și vor să te doboare. Frumos. De apreciat. Ajuns să ai probleme cu oameni pe care și-i cunoști personal. Jalnic. Minunat. Știi cumva cât de greu e să fii înlocuit de singura persoană în care ți-ai pus toată încrederea și iubirea și timpul și corpul și pentru care sângele cu travă lece în loc de sânge și cu zâmbetul pe buze. Și cum e să iubești și să vrei să fii așa cum iubești. Tu zici că da. Și te cred și te iert. Doar în vise sunt iubită cum iubesc, dar mă trezesc mereu din acest vis cu lacrimi reci pe obraz și realizez că noaptea întunecată de-al crede în mine își pierde și ultima stea. Steaua aia de pe cel care îți dă fior când iubesc și care te alină când o zărești cu toată splendoarea ei plină de impunități și durere. Modul cum iubesc sună poetic, dar e de fapt patetic. Și nu pot să fie ceva care să doară. Durerea e necesară. E lungă, e crudă și rece, dar e necesară. Și aștept să realizez cât de greșită este steaua la care te uiți acum. Aștept cu nerăbdare și cu fața și mâinile pline de propriul sânge. Sânge care ar trebui să fie cald și viitor, dar e înlocuit de ceva murdar și înghețat și aproape negru. Fiindcă steaua la care te uiți acum îți oferă lumina fricii și a lașității. Dar steaua care în timpul ăsta se stinge încetul cu încetul, ea e de fapt steaua naturală. Aia cerească. Sinceră și crudă, dar înțelegătoare, iubitoare și caldă, care se atinge forțat dacă e cere. Sunt doar un gând din minte, sunt ascunsă de lume și de lumină, sunt ascunsă de credibilitatea și speranța oamenilor prin care chiar și eu mă regăsesc. Și deși știu în ce întuneric mai băgat și în ce noapte furtunoasă mai înjuriat cu inimă bună, eu tot îți găsesc scuze. Și continui să te iert. Până la urmă am de ales. Sângerând în sufragerea noastră, știind că sunt auzită de tine, țip. Și nu mă aud decât eu. Și țip. Și nu mă auzi. Și țip. Și nu mă asculți. Și mai țip încă o singură dată. Și de data asta cu drag și cu dor te întorci la mine și mă auzi. Și îmi zici, iartă-mă, te rog, iartă-mă, tot iartă-mă. Și realizez că nu mai am auzit. Și că a fost totul în capul meu. Și că sunt și eram oarbă. Și din nou îți găsesc scuze pentru tot ce faci și tot ce zici, iar tu mă aduci într-un ocean plin de întrebări și eu mă neg. Dar tot te iert, fiindcă așa e bine și tot te apăr de ce zici lumea, fiindcă orice îi face și orice îi spune și oricât de adânc ai băgat cuțitul în mine, tu-i steaua naturală. Plină de căldură. Și așa te-am privit până am realizat că mai degrabă ești ca o oaie vulnerabilă divisată într-un loc puternic și fioros. Și am ajuns să mă umilesc pentru
dragostea noastră pentru iubire care nu e a mea și care a fost înlocuită de ceva mai nou și mai ușor. Mai ușor de întreținut până dai de greu. Și știi cum e, când dai de greu, te întorci la ți confortabil. Iar eu am să luminez. Și o să-ți fie dor de lumina spre tale și ai să încerci să-ți întinzi mâna după ea, dar ea ori se va stinge doar în ochii tăi, ori va lumina împreună cu luna și se va încălzi treptat. Dar, într-adevăr, e posibil să greșesc. E posibil să te fi orbit atât de tare în lumea spirituală încât a trebuit să te întorci o secundă la pământ. Dar după să vezi una mai frumoasă și mai pură și mai bună. Și tu crezi că știi cum e să se stingă încet, foarte încet și foarte duros lumea, dar adevărul e că nu știi și n-ai știut niciodată. Cât de mult a plâns cerul pentru steaua ta dragă, pe care ai ales una mai nouă și mai bună. Și cât de mult ai distrus lumina ei cu prostia ta. Când iei lumina care a luat doar pentru tine, și atunci totul și îți dărește numai căldura și binele tău, atunci să știi că poate ai pierdut cel mai frumos lucru din cer. Și în același timp ai pierdut și steaua care pentru tine a spus. Dar te iert. Am de ales? Te iert. Nu. Se pare că noaptea nu este chiar așa de neagră cum ne spun unii. Trebuie să existe câte o stea, câte o lună. Lumina ta care este? Dacă îmi spui că este dragostea vieții tale, vom fi chiar aici, de față cu tine. Caută mai adânc în inima ta, în sufletul tău și spune, care este lumina ta? Dar repede, că timpul se cam duce. Ți-a expirat timpul, fraiere! Uitați, a expirat timpul și cu asta basta. Iar ai uitat că trebuie să te plângi de cât de grea ți este viața? Nu uita să mănânci un mic dejun cât mai consistent. Sau să te înfometezi iar, pentru că mâine o să fie mai bine. Știi? Uneori mă întreb când te mai bate gândul să vezi viața într-o perspectivă nouă. Sau e deja prea târziu? Sau prea devreme? Da, că mai gândit. Da, exact. Lasă-l până târziu. Hei, Ana, da. Eu sunt. Uite și eu bine. Nu am fost în expediție. Doamne, ce frumos! Mă bucur enorm că te-ai întors. Să știi că chiar mi-era dor de tine. Încă ești în război? Cum adică cu cine? Cu inima ta. Da, știu. Și știi și tu că nu pot fi mereu aici, dar mă tem că trebuie să plec acum.
faci zilnic? Serios. Te-ai gândit vreodată să te oprești și să absorbi puțin totul? Ce tot cauți? După ce tot alergi în fiecare zi? Poate că ai dreptate, nu? Dar mereu trebuie să merg mai departe. Nimeni nu te obligă să faci. Poate că trebuie doar să respiri. Chiar dacă întârzi sau ajungi cu 2 ore mai devreme. Trezește-te, te rog. E prima și ultima dată că sunt în favoarea ta. Nu mereu ești în favoarea mea? Adică eu îmi setez ceasul când să sune. Nu tu! Eu îmi fac orele de lucru. Nu tu! Eu îmi fac programul de dimineață, prânz și seara. Nu tu! Poți să nu te mai minți singură măcar o clipă? Ce te îndeamnă atât de tare să crezi că ai control asupra mea? Eu doar exist și sunt mai puternic decât crezi. Poate că trebuie doar să accepti acest lucru. Și să-ți aduci aminte că aveai 5 ani, acum 10 ani. Nu acum 200. Da? Și cred că acum îți dorește să lovești unde doare mai tare. Încă ești în grafic. Nu ai pierdut totul. Și hai să facem din ce-a mai rămas cel mai frumos. Păi ce vrei așa mult de la mine? De ce mă faci să mă simt vinovată? De parcă chiar am greșit cu ceva. Crezi că nu mi-a arătat cineva, mi-a spus ce trebuie să fac, m-a învățat cineva? Nu, și nu voi fi ipocrit cu tine. Te condamn pentru că este mai simplu decât crezi. Simt acum ce e mai important și e din tine. Poate așa ai să înțelegi că totul se întâmplă exact atunci când crezi. Da, exact. Ei, da. Eu sunt, da. Te-ai hotărât în sfârșit? Cred că știi întocmai ce vreau să-ți spun. Vrei să știi ce contează mai mult. Inima ta este bună, nu? Și a mea. Dar eu nu știu dacă te mai poți ține lângă inima mea acum. Dar nu te grăbi, că tot una este. Te iubesc cât pot. La revedere! Sau poate că nu era momentul potrivit. Ba da, era momentul de mult așteptat, dar acum a trecut, s-a dus. Este oare în trecut? Sau este blocat între ceea ce ascunzi și ce simți? Oricum nu e timp de asta. Hai la mine. Culcare? Nu există vreme de dormit acum, este prea târziu. Prea târziu. Uite cine vorbește. Învățăcerul devine profesor. Eu oricum sunt parte din tine și din tot ceea ce te înconjoară. Acum și pentru eternitate. Pot să-ți cer o favoare, totuși? Orice. Pentru tot timpul de noi, poți să te oprești puțin mai mult acum pentru mine? Știi că timpul nu așteaptă pe nimeni. Dar ceva mă face să te fac să crezi în mine. Fii și tu liber acum. Bucură-te puțin măcar. Hai. Văd tot ce ai vrut să faci vreodată și mi-a arătat destul de într-o singură zi. Interesant. Ce? Crezi că asta se întâmplă doar singură dată? Despre ce vorbești? Eu am uitat să-ți mulțumesc. Nu ai de ce să-mi mulțumești. Adică uite câte am reușit să fac acum. Da. La fel și ieri, și mâine, și în trecut, și în viitor. Dar cel mai important este că ai început cu prezentul.
mi-ați zis? Cu confundă. Da. Tu și restul lumii. Dar există o tare complicare. Dar dacă totul este de fapt doar o iluzie, și asta trebuie să facem cu adevărat. Nu? Am îndeplinit măcar o parte din scopul meu? Simt asta. Și poate o și realizez. Mereu am crezut că așa m-ar avea după ceva mai bun decât să fac ce este bine în ceva ce există constant. Sunt normală. Și ipocrită. Dar nu ar trebui să mă simt vinovată pentru asta. Îmi ești cel mai valoros lucru de lume, nu? Și cred că acum știu cum să te tratez mai mult. Și știu cum să privesc călătorească mai departe. Și este corect. Pentru că asta simt. Sau poate greșesc? Și chiar dacă aș greși, ce contează? Dacă n-aș greși, n-aș mai învăța, nu mi-aș mai pune întrebări. Și acum îmi dau seama că eu sunt răspunsul. Mă simt fericită? Nu știu. Dar știu că ce simt acum este ceva puternic. Și în sfârșit totul este frumos, iar iarna este mai verde și soarele strălucește mai tare pe cer. Și cerul este mai senin noaptea. Iar eu acum nu pot vedea ca fiecare constelație. Simt acum cel mai important din tine. Și dă cât de ajutat. Se pare că nu au ajuns pe aceeași lungime de undă. Să fie vina fusului orar? N-ați prins-o, nu? De obicei, eu fac nume și mai bune decât astea. Cum ar fi că tu te trezești în fiecare dimineață ca un fraier ce e și crezi că totul va fi bine. Totul va fi mai roz, totul... Dar ghiți ce, fraiere? Probabil că tu nu realizezi, dar probabil este mai bine și mai roz decât pare. Dar tu, pentru că încă dormi, ce este adevărat e că te-ai trezit, te-ai sculat din pat și na. Dar tot închiși iar. Adormitule care ești. Asta vine cu un sfat. Fii isteț, nu doar deștept. Căci timpul nu iartă pe nimeni. Se pare că nici pe mine. Cine sunt părinții lor până la urmă? Mai niște întrebări esențiale
acești la sens să poate. Sau poate că spui prea multe întrebări inutile și lipsite de sens. Care nu au nicio legătură între ele. Pentru că ești doar tu. Tu și cu lumea ta. Poți să fiu și o regină? Cred că poți să fii, dacă realizezi că nu există nimeni și nimic. Că nu ești legată de nimeni. că nimeni nu te poate lega. Eu sunt regina lumii și eu ordon ce se întâmplă în lumea mea. Eu sunt regina lumii și lumea mea mă iubește. Eu sunt regina lumii și lumea mea nu mai ți frică să trăiesc. Eu sunt regina lumii și lumea mea eu ordon cine rămâne și cine nu. Eu sunt regina lumii și lumea mea nu mai este război. Eu sunt regina lumii și oamenii mei sunt egali. Am înțeles! În sfârșit am înțeles cine trebuie să fie. Și cine sunt cu adevărat. Și tu, și el, și el, și ea, și noi, și voi, și toți, cu toții suntem leși și asta contează cu adevărat. Tu decizi singur lucrul ăsta. Ori ești rege, ori ești supus. În lumea mea nu există întrebări stupide și lipsite de sens. Există doar înțelegere și onestitate. Poate chiar așa ar fi adevărat. Voi când veți vrea să deveniți regele dumneavoastră? Sau voi este prea lene, sunteți obosiți și niciodată nu aveți timp. Deși este mai la îndemână de ce ați crede. Asta e foarte simplu. Știu să regina lumii acum. Bine, acum hai să nu confundăm regele cu egoismul. Poți doar să înțelegi cât de important ești tu în lumea ta și că regatul te contează pe tine. Deja am pensionat de voi. Nu că sunteți spectatori, dar aveți multe învățat. Mult, mult prea mult de învățat. Ia să regina lumii! Ia să regina lumii! Ia să regina lumii! Sau poate că pământul nu va fi la fel când vă întoarceți. Pot să câștig eu? Să câștig ce? Și ce că eu sunt studioasă? Nu am de ce să câștig. Trebuie de libertate. Să vadă cu fiecare om și cu fiecare zi se poate lăsați pe cer. Nici nu știa ca mari. Pentru că ei te-au mințit. Că nu ai și că nu poți putea. Și să te țină pe pământ sub aripa
liberi suntem cu toți, dar unii nu știu asta și avem un atu din cauza asta. Ei nu ne pot opri din zbor, pentru că suntem pierduți, suntem uitați. Și zburăm așa de sus încât aproape atingem soarele. Atunci, o ploaie se prevede pe obrajilor. Mie nu-mi place vremea rea. N-ai înțeles. Exact. Eu cred că el, de fapt, vrea să spună că nu ne-a plăcut fiecare dintre noi. Și că ei, când își amintesc că și noi existăm, poate realizează că și eu au zburat cum zburăm și noi acum. Și ai fost zburat? Asta nu ține de noi. Suntem zburători și atâta ne preocupă. Ce frumos este aici! Văd păsări, fluturi, albine și frunze! La mine e mai haos, dar îmi place așa cum e. Eu văd niște culori mai închise și o rază puternică de lumină. Eu nu vă mai zic că v-ați săturat de filozofie și nici nu înțeleg ce gândesc. Gata, am terminat. A, da. Ce-ați terminat? Am terminat o muncă grea. Și am făcut să le arătăm și lor cum este să zbor odată. Acum, drag prieten, ce ți-ai amintit? Nu, lasă-mă să zicesc. Că tu ai vrut să zbori odată și n-ai putut. Sau că ai mai
Wow! Wow! Cine spune că viitorul nu există, că nu avem copii frumoși, profunzi, talentați? Exemplu, dovadă. Deci, deși am văzut spectacolul, am mai lucrat, împreună am discutat, m-au răvășit cu tot. Ce am văzut noi seara asta? Experiența mea de 34 de ani pe scenele țării și așa mai departe, dincolo de 25 de ani la lucru, cu mici, cu mari, îmi spune că am văzut așa. Și sper să fiți de acord cu mine. Un spectacol în adevăratul sens al cuvântului. Actori, actrițe foarte bune. Profunzime, libertate, creativitate, dăruire, responsabilitate. Mi-am notat mult mai multe în cap, dar acum mi-au sărit. Dar la tot ce am spus, mai puneți dumneavoastră restul, pentru că sunt sigură că știți să le puneți fără discuții. Impresionată, vă felicit din tot sufletul și anul acesta Teatrul Tineretului își propune să facă o secțiune de teatru cu liceieni. Mi s-a propus la un moment dat să aduc una din trupe sau un spectacol de la clasă de la noi pentru festivalul acela. Ce urmează să se facă? Ăsta e spectacolul. O să dau microfonul fiecăruia dintre ei să se prezinte, să vă spună câteva vorbe din ce simt ei, din ce au simțit lucrând, din ce înseamnă pentru ei Teatru Tandem. Stăteau și mă gândeam așa. Tot ce e pe scena asta, ce au adus ei, apropo de responsabilitate, singur să faci toate asta nu e de aici de acolo. Să joci, să te schimbi, să aduci decor, să ții cont de timpii de decor, să ții cont de timpii de schimbat și așa mai departe, de relaționarea cu ceilalți. Este, la vedere e foarte puțin, dar eu vă spun în experiență că în interior este foarte mult, foarte mult. Și pentru niște liceieni care de obicei, nu la vârsta asta, zice că ai fluturi în cap, bine, ei au fluturi pe panouri, au reușit să fie atât de profunzi și de adevărați, mi se pare un lucru formidabil. Am să încep de aici, de la Eva. Puteți să spuneți de când faceți teatru, pentru că e foarte important. Și ce vreți voi? Ce ați simțit voi? Ce simțiți voi? Te rog eu. Bună seara, mă numesc Evangelina Nicolix, am 16 ani, fac teatru de cam 3 ani și din ce vă pot spune, din ce am simțit cu tuturor, emoții, dar ne-am distrat foarte mult și sper și la anul să fim cu toții, să sperăm. Și cam atât, vă mulțumim! Bună seara, mă numesc Chira Maria Bianca, am 17 ani și fac teatru de aproape 2 ani. Și mă bucur că ați făcut timp ca să veniți la spectacolul nostru. Sper că v-a plăcut și salut! Și stai să mai spun eu ceva despre Bianca. A avut o evoluție fulminantă. Deci ea când a venit, era, cred că, cea mai emotivă și cea... Da, așa. Și a spus monologul ca puține actrițe pe care le știu eu, credeți-mă. Și nu e puțin lucru. Mă numesc Tătaru Denisa Elena, am 17 ani, fac teatru de aproape 2 ani și vreau să vă spun că toate emoțiile și tot stresul pe care l-ai înainte de spectacol merită pentru tot ce se întâmplă pe scenă și pentru toate aplauzele și fericirea care urmează după. Apropo de Denisa, ea este cea care a tehnoredactat tot ce am creat și am născut noi împreună la cursuri și de aceea vreau să o aplaudăm. Bună seara, numele meu este Dobra Alessia Maria, am aproape 17 ani și fac teatru de 8 luni de zile. Îmi pare foarte bine să vă văd în această seară pe toți. Și mă bucur că v-ați luat din timpul dumneavoastră și ați venit la această piesă. Sper că v-a plăcut și chiar a fost multă emoție în spatele culiselor. Bună seara! Eu sunt Sani. Mulțumim
într-adevăr merită toate emoțiile și toate țipetele și este foarte frumos, vă recomand. Ale mele și-a rulat. Vă recomand, este foarte frumos teatru și să mergeți și să faceți și orice ține de artă. Ok, merge. Așa, eu sunt Borceanu Vlad, am 8 luni și fac teatru de nu interesant. Am 16 ani și fac teatru de 8 luni. Este foarte, foarte fain, într-adevăr, în anumite puncte poate să fie și stresant, dar e normal, n-ai cum să faci ceva bun fără să muncești sau fără să te stresezi. Recomand la toată lumea care e pasionat de teatru și dacă nu sunteți pasionați de teatru, o să fiți. Așa e. Ia, Alesia. Bună seara, mă numesc Alesia, fac teatru de 2 ani, aproape 2 ani. Da. Și au fost foarte multe frustrări, au fost foarte mult stres, au fost foarte multă muncă, dar mă bucur că într-un final a ieșit un rezultat foarte bun. Sper că a ieșit bun. Și da, vă mulțumim că v-ați făcut timp să veniți la spectacolul nostru. Mulțumesc persoanelor care nu sunt atât de apropiată și că și-au făcut timp să vină la spectacol. Și da, vă mulțumim. Da. Bună, mă numesc Ioana Alexandra, am 17 ani. Da. Și mă bucur să văd foarte mulți oameni la piesa noastră și vreau să mulțumesc colegilor mei pentru tot efortul depus și toate frustrările și toți nervii și vreau să mulțumesc Ioane pentru tot ajutorul cu decorul și textul și tot. Ioana! Ioana. Bună seara, mă numesc Jucar Caterina Maria. Vreau să specificăm ce e cu Ioana ca publicul să știe. Este fostă cursantă la noi, la Casa de Actorie, care a făcut câți ani, Ioana, la teatru? Nu știu, 2 ani jumătate și ai jucat în câte spectacole? Vreo 3-4? Nu, 6. Vreo 6? Care acum vrea să... Ce? Să zic ceva apropo de... Deci vreau să zic că m-a surprins, deci mi se pare cel mai bun spectacol de până acum pe care l-am văzut la tandem. Este deci ca tiner, serios, ai făcut o treabă minunată. Foarte mult, nu voi iau nume, dar mi-a plăcut foarte mult, nota 10, bravo. După cum spuneam, mă numesc Maria, am 17 ani și fac teatru de 10 luni deja. Și vreau să vă mulțumesc foarte, foarte mult că ați fost cu noi în această seară, ați fost o audiență minunată și pot spune că, cu toate că a fost foarte, foarte frustrant și foarte nervant și la repetiții și peste tot, până la urmă s-a meritat. Bună seara, mă numesc Anastasia și vreau să vă mulțumesc că ați venit la această piesă de teatru. Înseamnă foarte mult pentru noi, pentru toată grupa. În al doilea rând vreau să mulțumesc grupii mele de teatru pentru că sunt cei mai minunați colegi de teatru. Am trecut prin atâtea anul ăsta, am râs, am plâns, ne-am enervat, dar o meritat totul până într-un final. Vreau să mulțumesc și doamnei Maria de asemenea că ne-a dat toate oportunitățile pe care le avem și și Răzvan la lumini. Da, așa. Sunteți un public minunat și vă mai așteptăm la piesele noastre de teatru. Chiar dacă vă pasionează, veniți la actorie, dați la actorie, faceți orice, pentru că eu m-am dezvoltat foarte mult de când fac teatru. Așa că ieșiți voi de zona voastră de confort și mergeți pe actorie dacă vă place. Bună ziua sau bună seara! Eu mă numesc Ștefan. Sunt din Tazlău, învăț la Carteanu, am 18 ani și fac de 8 luni teatru. Dar vreau să vă întreb, așa, oameni buni, ca o întrebare. Ei, haide, nu spuneți că v-ați plictisit de Stolas. V-ați înțeles voi ceva de aici, din piesa asta? Că eu n-am înțeles ce am jucat, sincer.
vreau și eu să vă mulțumesc la rândul meu tuturor celor care v-ați făcut timp. Mulțumim, Dragoș, pentru muzicile puse. Răzvănel, răzvănel! Da! Mulțumim, doamna Maria, pentru numărele dumneavoastră. Mulțumesc tuturor colegilor pentru implicare și pentru spiritul nostru de echipă. Și față de el, felicitări pentru piesă. A ieșit minunat! Ceea ce vedeți aici se numește încredere. Atât. Ceea ce vă rog și pe dumneavoastră să faceți între dumneavoastră, acasă, cu cei dragi, încredere. De aceea vedeți ce vedeți, de aceea ați văzut, ați auzit, ați simțit ceea ce s-a întâmplat aici. E vorba de încredere. Și atât. Catra ai cuvântul. Da. Sunt puțin răgușită, scuzați-mi vocea. Eu sunt Catrinel Șuba, am 18 ani, fac teatru de acum 10 ani. Frumos. Chiar sunt foarte mândră de colegii mei. Vreau să le mulțumesc că au acceptat să participe în acest proiect, în această piesă, cu toți dragii, nervii, Sani, Vlad, mă rog. Catrinel, chiar dacă ne-ai făcut la toți nervi și noi ți-am făcut ție, îți mulțumim. Toți suntem recunoscători și ție și doamnei Maria. Mulțumim din nou! Mulțumesc foarte frumos pentru toate cuvintele frumoase, pentru aplauze și pentru energia dumneavoastră depusă aici. Vreau să-i mulțumesc în special doamnei Maria că m-a lăsat, că mi-a dat tot ce am avut nevoie și încă îmi dă și deja începe... Și o să continue și de-abia aștept să vedem ce se întâmplă mai departe. Mulțumim Dragoș Popa la sunet. Mariușe, care a venit de dimineață și n-a venit. Nu făceam nimic, Viorel, mai ești aici? A dispărut. Da. Mulțumim. Și Răzvan, nu știu cum se cheamă numele de familie, dar și lui Răzvan la pentru lucruri împreună cu domnul Viorel. L-avem pe Răzvan pe scenă. Aș vrea să vă mai spun faptul că pare frumos, se vede că e frumos, e plăcut vizual, dar e o muncă atât de grea să stai, să te confrunți și să te împaci, să te iubești cu atâția oameni în atâtea zile, atâtea ore. Să vrei să expui ce ai în capul tău, să înțeleagă și ei și viceversa. Să transmită ceea ce ai făcut. Mai ales. O muncă frumoasă. Eu, după o altă piesă scrisă împreună cu colegii mei, mi-am decis drumul în viață și că vreau să merg la regie mai departe. Atâta timp cât există măcar o bucățică, în orice fel ar fi ea, de artă în viața noastră, nu totul este atât de negru. Și mai ales când este totul negru. Nu știu dacă ați putut să dați foarte mult relate cu ce a fost în piesă, poate a fost o oglindire, poate nu, asta de voi dumneavoastră decideți. Vreau să vă mai spun că vă mai așteptăm, că vă mulțumesc din suflet. Habar n-am să zic mai departe. Ne vedem pe hol. Mulțumesc că ne-am salvat. Cu plăcere. Vreau să vă anunț că dedicatul făcea parte din regie. A venit și Viorel între timp, îi mulțumim. Viorel, ai făcut sunetul Teatrului Tineretului de foarte mulți ani. De foarte, foarte mulți ani. Și a fost și sprijinul nostru în această seară. Dacă v-au plăcut acești minunați tineri, profunzimea lor, felul în care au transmis această profunzime, felul în care s-au dăruit dumneavoastră, vă rog să vorbiți mai departe, pentru că e important ca tineretul. De aceea eu lucrez și de aceea mi-a fost și atât de greu să vă spun la început că vreau să mă opresc, pentru că e foarte important ca toate generațiile, de la mici la liceu, să treacă prin acest proces, pentru că îi transformă, pentru că îi ajută, pentru că îi determină să
să se descopere, să descopere lumea din jurul lor, să socializeze, să-și pună probleme și toate cele pe care le-ați văzut aici în spectacol și sute altele pe lângă. Ca atare o să vă rog să transmiteți mai departe elevilor, prietenilor, să facă teatru. E o terapie fără doar și poate. Nu trebuie să meargă mai departe, nu trebuie să se facă neapărat actor, regizor, etc. Deși dacă se fac, e minunat că avem nevoie de lucrurile astea. Dar procesul în sine este absolut necesar la orice vârstă. Lăsați-i să se ducă spre latura asta, că e teatru, că e muzică, pictură, îi ajută teribil. Dar teatru mai mult decât celelalte pentru că reușesc să exteriorizeze lucruri pe care nu le fac în mod obișnuit. Și cu asta am tăcut, vă îmbrățișez, ne vedem pe hol. Mulțumim!